Se face să facă tot. Așa, mă. Alea! Hai să săriți, ia-l mă! Ia-ți-i la asta, boță! Naturile! Dă la acum. Acum, boță, stop! Dă-te din cadru. Băi, Dragos, dă-te să-l vadă pe joi. Dă-te, Dragos, să-l vadă pe joi. Ui, bă! Stai, băi, ho, băi, ho, băi! Să te gândi la picior. O, că mă pot mișca, o, și intru, bă, ui, bă! Eu nu m-am lăsat să te gândi la picior. Face-ne pantaloni de jos. M-am cheamă. Da, mișcați, mă, mai repede. Hai că până mă cad, bă, eu... Sărit, bă, nu contează care e primul. Dă-mi mie, Memo. Nu, fac primul, bă! Amen. S-a lunat. 1000. 1000 ta? I-am dat-o. Eu fac, bă! E ăla? Hai, fă-i. Oh, hai. Vezi că tu ieși și eu. Uitați și eu. Faceți ceva adevărat. Asta-i, mă. Asta-i, mă. Așa. Fă-i. Uite acum ăsta. Hai, nu, stai! Atuile! Ui, va acolo, bă, la cu dragă, spune-i cu tăi! E, bă! Bă, joc acum, mă. Deci, băi, mâinile... Bă, dacă te desfacă, te lasă. Lasă-te. Pune înapoi, bă, și te pantaloni jos, bă! Bă, lasă-te. Gata, las mâna acolo. Las mâna acolo, că de mișcat, te-ai pus la loc, te-ai opus. Ușaiul lași acolo. Stai și piciorurile. Stai. Ui, bă. No. Lasă-l cu picior. Lasă-l cu picior, lași înapoi. Bă, unde m-am mișcat? Bă, unde mi-ai pus mâinile, bă? Și așa m-am mișcat. Nu, pune mâna așa, așa se crea, jos. Așa. Așa stai cu ăsta. Deci, băi, Hai, bani, bă. hai. Dă-i jos, dă-i. O să mișcat. Bă, eu dau mâna, are mâna acolo. Mă caz, nu să mă îmbrac. Deci de față, e făcut. Eu nu suge, nu mai. Care, bă, stau la Hai, bă, să audă cum faci. Agară. Bă, un pic. Bă, că nu... Pune cu tot auz. O să zăpiși și vine imediat. Stinge! Bagă pe tine, bagă.
Hai mă, stau jos, stau, hai repede, mă! Hai, 3 minute la oaie! 3 minute la oaie! Ide. Sat în cap! Ora! Dă-te-n morții, mătii! Gata, bă, nu-i gata! Nu mai! Acum nu mai fac. Hai,